Salutare, eu sunt Ciprian, iar astăzi jucăm exact după cum unii știu, jocul ăsta este Minecraft. Dar stați să văd că nu cred că ne-am făcut tare bine inventarul. Stai mă, pe ce era? Da, am uitat câteva chestii din joc. Nu avem multe chestii, dar nu-mi prea trebuie lemn de ăsta normal, deci o să fac cât lemn pot dintre aproape un stick de ăsta. Câte 2 stick-uri pot fa astăzi? Și 3 stick-uri și 20. Da. Dacă vă întrebați de ce am Minecraft în română, mie mi se pare mult mai simplu să joc cu el așa. Și na. Fiecare joacă cum vrea aici, nu ceva referință, că nu-mi place și în engleză. Joc și cu jocul în engleză, dar mai rar. Să păstrăm măcar stack-ul întreg. Tu vei aici și așa. Păi vedeți că n-am uitat multe. Dacă vă întrebați de ce mi-am făcut unelte de lemn când am gold, n-am avut sincer să-mi fac și cred că mai fac de lemn. Ce am făcut? Topor. Mai frumos și da, deci de aur avem asta. Eu de obicei poziționez chestiile în felul următor. Na. Ajută viața. Da. Nu am un loc cum să ziu cu mâna goală. Dacă vă întrebați de ce sunt un village, păi am mai jucat pe mapa asta și nu știu dacă am pus și pe canal. Nu cred că am filmat în timp ce mă jucam. 2 emeralde. Și stai ce se... Stai să verific dacă îmi pun asta inventar în loc. Soculețul ăsta e foarte fain. Pentru nu. De exemplu am așa, chestii inutile, doar le pui în seculeț și na, cam atât am făcut în seculeț. Seculețul așa aici și vedeți cum ne mai trebuie. Pâine la fel. Să văd mai e valabilă aia. Eram sigur. Era cumva să apuci un stack de chestii. Mai știe cineva? Gata. Am mâna goală. Nu știu ce-i cu skin-ul, dar lăsați, trecem peste. Ne trebuie și de asta. Păi, dar ce m-am blocat? Ce-mi spune mie că bucătile?
pare rău. Pleacă de aici. Încă un săculeț. Un săculeț aproape gol. Nu intră nici forțat. Nu știu de ce nu trebuie puțin. Nu trebuie. Nu știu, da? Ce nu trebuie? Cât e săculețul ăsta? Restul de 11 case. Dăm pâine. Multă pâine. Dau click și vituri. Mai mulți cartofi. 3 puieți și... Să nu trebuie fidei. Trebuie prostul de aici. Din pat. Nu e definitiv. Hai să ne luăm un pat. De ce am spart podeaua? Nu știu. Niciun podeați. Deci, da. Și noi ne jucăm cu sabia. Efectiv. De unde doamne torța? Că mi trebuie. Ups. Bă, eu am alte obișnuințe. Da, m-am cam supărat pe jocul ăsta, efectiv. Trebuie să ne facem noi căsuța noastră. Pentru că nu sunt designer foarte bun. Nici căsuța nu va fi foarte frumoasă, dar... Nu o să forcase. Firește, n-am ajuns. Sau, mai bine, ce ziceți, să mergem încolo. Da, am văzut și eu acolo, blocul ăla. Blocul ăla suculent. Abia știu acum de ce. Am spart, mi-aduc aminte că la casa asta am făcut eu un design, ce să vezi? Ce de design, într-adevăr, eu l-am făcut. Într-o super handy. Am spart. Stai să văd câte sloturi are în inventar, nu? Ca să știu unde am aici. Cel puțin în jocul ăsta nu te poate ataca ceva din apă, aș fi vrut să spun, dar ce să vedeți, am și uitat că în jocul ăsta există zombii de apă. Adică cred că măcar o dată ați pățit să vă atace un... Nu? Adică te atacă un zombie de apă și după aia aruncă cu sulița după tine. Dacă nimeni nu știe la ce mă refer, înseamnă că fie nu juca Minecraft, fie o uitat. De ce n-aș fi luat? Stai să vedem. Deci. Da, aurul mă interesează. Alo? Alo, alo? Unde ești? Nu știi? Ne-am creat un drum.
Da? Deci nu-mi plac blocurile de lavă. De ce să las un poet aici? Tu intri în săcuț. Stai să... Nu. Da. Stai să văd cu ce pot să fac. Netherite-ul. Relativele petre și să-mi ucide. Da, până dacă stau 5 ani. Deci, na. Bă, mi-au sărit de copul, mi-au minat două pietre până am ajuns noi să spargem asta. Efectiv, târnăcopul ăsta minea aproape instant, da? Deci, aproape instant. Vreau atunci, se întâmplă. Se ghicesc, chiar așa mic. Da, eram sigur pe nimic. Tu ești... Asta e pentru blocurile nere. Panteola. Da, eu nu mă mai duc pe apă. Mai dați-mi pace. Adică pe apă nu mă mai duc. Mai întâi ne ocupăm de ce e mai important. Ceea ce e mai important. Crafting table-ul. Și nu știu de ce am două paturi, acum am vorbit unul. Crafting-ul. Ok, deci avem tornele. De ce ne trebuie noi? Stați. Mai întâi să-mi scot pentru hăpulițele. Unde să culeți? Ce să face bine? Bă! La nivelul ăsta folosești 5 blocuri. Restul sunt ales. Masă de lucru nouă. Ce e vântul? E în cursă. Nu cam de aici, nu mai știu. Nu cam de aici e. E a doua oară când mă blochez într-o barcă. Deci, na. Apropo, videoclipul ăsta e mai mult ca să ne aduc aminte de când postam pe YouTube jocul ăsta, dacă îl mai știți, Minecraft-ul. Mi s-a blocat jocul. Nice. Ne-am dat și drumul. Acum știți ce urmează, nu? Nu știu, văd ce le se pot sparge pe Minecraft. Oh, mă întorc.
Da. Nu am decât o soluție ca să dezembarc asta. Ghiciți care e aia. E sigur creierul meu o să-mi mulțumească mai târziu. Nu, 4. De aici am rămas fără clip. Noi ne vedem data viitoare. Ciao!